Sfârșitul de an va fi unul cât se poate de bun pentru operatorii de turism din stațiunea vâlceană de pe Valea Oltului. Încă de acum, piscinele de la Aquaparcul inaugurat vara trecută sunt pline și turiștii sunt încântați de condițiile oferite. Cum e să stați la minus 10 grade în apă? Foarte bine, e destul de plăcut, nu vă așteptam să fie chiar așa. Noi suntem în prima dată, foarte frumos. Da, suntem împreună. De acum o să mai venim aici, că e foarte frumos. Foarte bine ne simțim. Pentru prima dată venim, deci vin mai de demult. Ne-a plăcut orice, și curățenia în hoteluri, și apa, și mâncarea, și totul a fost confortabil. Îmi place că e apa caldă și arată topogane. Pachetele de Revelion s-au vândut în întregime, iar pregătirile pentru petrecerea din noaptea dintre ani sunt în toi. Anul acesta, firmele de turism din Călimănești au pus în vânzare sejurul de 3 zile pentru Revelion, petrecerea la piscinele cu apă termală fiind oferta pe care au mizat cel mai mult operatorii. Pentru un sejur de 3 zile, care include cazare, masă, accesul la fitness, zonele de sauna, accesul la aquapark, un turist a plătit aproximativ 1100 de lei pentru cele 3 zile. Și meniul pregătit pentru turiștii care au ales să petreacă Revelionul pe Valea Oltului va fi unul bogat în preparate tradiționale. Bucătarii s-au apucat deja să pregătească gustările pentru petrecere și le promit petrecăreților multe surprize culinare și pentru carnavalul programat pentru seara din prima zi a noului an. Încântăm cu gustarea rece, care este foarte variată, are 9 piese, un pește somon cu sos gorgonzola și broccoli cu creveți, o pulpă de rață caramelizată cu sos de portocale și un mușchiuleț de porc în manta cu glazură de verdeață și piper multicolor cu un cartof cu parmezan. Pachetul pentru petrecerea de Revelion în Călimănești, programat la sfârșitul acestei săptămâni, pleacă de la 1100 de lei, în funcție de numărul de zile pe care turiștii doresc să le petreacă aici. În acești bani intră pe lângă masa festivă de Revelion și în prima zi a anului și cazare și acces la piscină și în baza de tratament.